Mai întâi de a începe, vreau să vă zic să nu uitați să vă abonați, să dați like, dacă mai vreți să continui serialul, și să faci prietenii voștri și un com cu ce jocul mai vreți să fac. Hai să începem la episod. Salutare toată lumea, eu sunt Maru Peșea, jucăm alături de David Miro. Breazla Diamantelor. Diamantelor, episodul 4, la mine, la el episodul 4. 5. 4. Sau 4, mă rog. Da. După cum vedeți, am mers eu cu David în spatele casei și era o grămadă de vaci și am făcut asta. A mai venit cineva în serie, am făcut arcul ăsta. Da, și eu și uita și am făcut un căluț. Am mai făcut aici la enchanting table și acolo de am mai mulțit astea și am mai făcut aici spațiu. Și eu am zis să fac aici glesurile. Și astea am mai făcut pe aici. A fost foarte greu. Vreo 4 lopeți am irosit să fac astea. Am 168 de astea de... Da. Oh, cred că mi-ajunge. Da, există. Da, să știi că există. Scrie în chat. Așa, mai să luăm asta. Stați un pic. Aici o să arată. Ce să arate? Aici la casă ce mișto arată. Unde, la tine? Așa, se vede că am mai făcut aici două. Eu aici aș face Sebi casa. Fac pe aici, da. Așa. Mi s-a dus După ce o să armura termin și... acest episod... Nope, nu are nimeni. Și după cum vedeți, mi s-a mai dus din armură din cauza lui ăsta. Că N-am certat puțin pe Minecraft după aia. cu moartea. Da, eu eram moartea. Vem. Eu eram moartea și mă duceam după el. Coasă, de aia. În plus mai avea și de la... de Și pumpkin. dublea pe cap. Gata, frate, mi-a ajuns. Mi-am făcut și geamurile. Ia uite-te în chest. Uite-te în chest, bă. În care? În ăla. Nu observi ceva? Bă. Ce, bă? Ce ai observat? Bă. Ce ai observat? Da, alea înapoi. Și am mai stănut și 2 stecuri de lemn. Bă, vin cu sabia după tine. Hai. Bine, mă, hai că ți le dau. Și a fost foarte greu să strângem astea. Mi-a rosit 40 ceva de săgeți. Multe. Și de-abia s-a dus, pentru că are Așa. indestructibil 1. Sebi, foc. Cineva cărbune? Am eu. Stai că mă uit eu. Am eu, Sebi. Dar să trebuiască... Da, mă, am eu. Chiar 3 cât îți trebuie. Așa. Bă. Și la ce m-am gândit? Oh. La drumuri spre casele noastre cu șinul. Hai că prea mă trebuie. Facem? Hai că eu încep deja. Ai șine? Da? Da. Nice. Very fucking nice. Dar cu rost trebuia să spargem noi. O să fac o cameră de chesturi în episodul ăsta. Dacă am terminat și casa. Oh my god. Da, uite aici. Bă, Sebi, uite aici în spate. Ia. Nu, stai mă, că m-am vrut să fac și o fermă. Ce fermă. De ce să aveți numai voi fermă? Cum de ce? De uit. De legume. Bă, parcă cum se făcea astea? Plăcere. Șinele. Nu știu. Nu, alea Bă, care șine am pus normale. eu. Și în centru un băț? Și câte Cum să șine? fac scările? Și câte șine îți dă câte una? E bine. Îți dă 16. Chiar 16 îți dă.
Hai că vezi și o să pun niște de alea. După aia mă apuc de camera mea cu chesturi. Da. Am deja un stack și 16. Și avem un stack și 48. Hai că nu o să ne ajungă. Hai că am mai pus eu. Ce ai mai pus? Există glass-uri colorate, da? Da, mă. Da, dar trebuie să le craftezi din glesuri normale. Da, Iar trebuie să sparg aici. aveți nevoie de glass-uri normale. Nu. Nu. Am făcut Aha. Asta vor fi pentru ferma de animale. Hai să ne facem o găleată. O să vreau să-mi fac și apă infinită. Aoleu, Știi da. cum se face, bă? Da. Îți trebuie 2 de alea de apă. Da, pui una într-un colț, una într-un colț. Bă, ești nebun. Ce, bă? Nu mai trebuie cumva. Una aici și... A, dar știi ce, mă? E de ajuns atât. Bă, stai că iau și eu 2 cabeli de la tine. Adică, da, 2 cabeli. Sau știi ce, mă? Ca să fie mai frumos. Așa. Stai. Hai, bă, că merge. Ce? Asta drumul. Dar trebuie să mai pun și cu restul de ăla, știi? Da. Cât de mult merge, bă, de repede. Încetă. Da, știu, mă, cred, nu știu. Adică ne scrii bani, Cred că știu. ne scrii bani. M-am prins un pic mai multă viteză. Supererou. Mai gata ce la Supererou. O să pun o pauză și o să revin. Și eu. Așa și-am revenit și noi să ne facă sebialea. Uite, e aici. Dar îmi faci vreo 16, da? Da? Bă, un băț? A, uite aici. Cât îți trebuie? Du-te și fă tu cu lemn. Oh my god. Hai să ne facem o platușă de asta. Oh my fucking god. Bă, tu cât ai ai? 106. Vrei aeron? Eu în total mai am 4. Eu am 50. Nu vreau, mă, că-mi fac și eu. Hai, Sebi, vii să-mi faci? A, Ce faci, faceți, bă? faci acolo? Vezi cât de greu merge. Știu. Am venit cu trenul, bă. Taci un pic, ce zici? Bă, uite, bă, aici zici că e o stație, frate. Uite aici, la Sebi. Zici că e o gară. Bă, Sabin. Ce? Pleci?
Da, se ducea la înapoi. Despre una, despre alta. Un fel de spăr cu parapanta. Bă. Acum sau. Uite, bă, ia. Uite aici cartoful. Cartof. Bine, mai dă 2 bucăți de bețe. Da, dar stai, nu mai găsesc cartof. E aici și cartoful. Ia stai. Hai, vină. Bine. Bă, N-am dat eu. nu, deloc. N-am dat eu. Asta. Hai, îmi faci. Bă, Iar era să piși pe fermă. ce? Vedeți că de asta ține 16 blocuri. Hai, mă-mi dai? Care? Păi dă-le. N-am ca mă Îți- să Îți trebuie scări? Bă, eu sunt nebun, bă, merg pe șina de tren. Ui! Sper să nu mă calce vreun tren. Aoleu! Bă, Ce? mai cartul merge mai repede când e singur. fac 30 de bucăți astea. Înseamnă că ești batoză. Ce zis, mă? Stai că acum îți aduc asta. Piatră. Ce? Fac 30 sau 18. Uite, e aici piatra. Ți-am aruncat. ok. Vezi că ți le arunc în lateral. Oh my god, are deja 13 minute videoclipul ăsta. Holy fucking shit. Nu mai zicem așa. Așa, gata. Gata. Câte am? 18. Ce? Mai gata, că atât. Nu mai trebuie. Aici. Vezi că trebuie să le pui și restul tot. Da, mă, știu. Știu asta. Sau de Lângă ele. Vezi că aia ține 16 blocuri. Pui una la 12 blocuri, da? A, merge și un lever. Spun așa. Facem și un chest. Spunem alea. Așa. Să punem noi asta la președinte. Așa. Așa? Așa. Ce? Da. Ce mai? Bine, stai un pic. Stai să-mi fac și un chest aici. Pentru alea. Iată. Ia ce e? Ce? Ce, mă? Cei care nu sunt în Minecraft să urce pe scări. Holy shit. Hai să pun... Hai să punem asta aici. Unul aici. Aici o punem. Mamă, bă, știi cât e mare camera mea de chesturi? Unde ai Cam făcut-o? vreo
27 de blocuri, 30 de blocuri. Păi unde ai făcut-o? Sunt casă. Ah, Glumeam. Cred că 30 de blocuri maxim în total. iată. Hai să vedem când ia cu tot tavan. Asta, zic că asta să punem aici. Că nu, aici. Nu, mai bine aici. Mamă, când te gândești cât stombre o să am nevoie. O să pun o pauză până când iau eu tot asta. Așa am pus pauză. Ia mă, ia, unde ai făcut-o? Ai pus... Așa și hai să vedem. Drum. Bă, ce bine merge acolo. Dacă pui pauză, vezi ce bine merge. Nu mai eu zic de card cu mine, merge bine. Hai că vin și eu să văd. Cam asta a fost tot. Eu am fost Marope și sper că v-a plăcut video.